Salutare, bine m-am regăsit la un nou videoclip din Pickup. În lucru de astăzi vom schimba câteva piese la mașină și o vom și spăla, pentru că este dacă cam murdară. Am mai ținut eu niște bani, o să chemara ca să avem și noi, să nu vă plictisesc eu. Și acum mergem spre ăla de luat piese pentru mașină. Revin de acolo. Stați dacă mă chelui acum să urc. Gata. Bun, am ajuns aici la parți și vom lua o baterie nouă, pentru că asta este cam folosită și nu prea o să meargă motorul cu ea. Așa că primul upgrade este făcut. Vom avea nevoie de cam o grămadă de bani. Am stat și am făcut și un calcul și vreau să schimb toate piesele la motor și cu tot cu roți, cu tot cu bară, cu tot cu scaun, cu tot cu board, cu capot, fără capotă. Mi-am dat un calcul de am nevoie de vreo 11.000-12.000. Cred că o să iau, o să strâng 14.000 și o să vin aici și o să schimb piesele, dar momentan avem baterie nouă și acolo este spălătoria și acolo să mergem ca să spălăm și noi mașina. Asta cum arată, nu știi. Cu baterie nouă, cum să nu pornească. Bun, vedem și de aici. Spunem că pe mână. Deci, uitați-vă la ce geamuri murdare și cât de murdare este. Iar acum... altă viață. Sincer, zona asta ar trebui să fie făcută mai faină. Aici facem jocul asta. Da? Da. Doar așa întâmplă. Revin după ce e gata de așa. Bun, mașina este gata. O face curat. E altă viață. Curată. Și acum cred că mergem să vedem cât costă o vopsea. Să vopsim mașina. Cred că mai trebuie să fac bani, că mi-a lucrat să mai vopsesc mașina și știu că era scumpă, dar am bani. Dar poate să mai ieftinit, că au venit update-uri automate de lumea mai șcată. Când mă jucam eu, nu era, prima dată când m-am jucat, nu era warehouse-ul și era altă casă, nu este una nouă, era altă casă, mașina era altă culoare din start. În 2019 am jucat de prima dată. Când am găsit jocul, nu știu să pornesc motorul, dar trebuie să ții apăsat ca să pornească. Dar eu ca prostul doar apăsam.
și gen puneam doar contactul și nu pornea mașina. Până am intrat la un tutorial și am zis la el că el ținea apăsat și gen nu știam dacă cum se cheamă, nu știam să construiesc motorul mai înainte. Dar de fapt parcă înainte o țineai gata făcut. Aproape. Era să pui bateria și nu mai știu ce chestii. Și aveai tot dosa asta. Sau, ba nu, parcă era altă culoare. Ba da. Tot culoarea asta era. După cum vedeți, în stânga sus, avem 209 bani. Și mergi la Wopstory să vopsim cazanul. Sper că nu o să coste mult, că trebuie să mai fac bani și o să dureze. Acum se vede foarte ca lumea pentru că am curățat mașina. Și acum este foarte clar. Ups, n-am tot greșit. Gata. Bun, am ajuns. Prima dată când a apărut asta de vopsit, eu am lucrat o grămadă de timp pentru că înainte era foarte scump, dar parcă l-am mai ieftinit. Bun. Ce clar să facem mașina. Haideți să o facem neagră. N-avem bani. Revin după ce fac niște bani. Bun, acum am ajuns. Am făcut după 10 ani. După 10 ani am făcut și eu banii doar să dăm rugina de pe mașină. Și uitați, mai avem 9 bani, dar acum nu mai avem rugina pe mașină. Păi, e foarte bun, nu mai avem rugină. Dar nici bani. Bun, mă îndreaptă spre casă acum pentru că cum vedeți, trebuie să dormim. Și e normal că tot îmi bagă reclame. Bun. Din fericire suntem aproape de casă, deci nu o să dureze mult până ajungem. Și m-aș gândi să postez și alte jocuri, dar nu am idee ce jocuri. Așa că lăsați-mi în comentarii ce jocuri să mă joc, că o să le încerc. Un prieten mi-a recomandat Simple, nu știu cum. Și un joc în care îți creezi o lume sau nu mai știu. Sandbox, nu știu cum. Simple Sandbox 2 parcă. Așa că dacă aveți idei
Mai ce mă? Idei de jocuri. Nu ezitați să mi le ziceți. Revin de acasă. Bun, acum avem baterie nouă la mașină. Mașina fără rugină. Deci eu aici o să le videoclipul. Na. Like, subscribe, share. Ne vedem în videoclipul următor. Pa, pa!